Ne aflăm și noi în mall, pentru că am ieșit cu găinușele noastre în mall. Este pentru prima dată. Am ieșit cu prietenul meu și colegul meu, Crinu. Și o așteptăm și pe Alina Eftimie, da? Omul nostru de fashion din Trust. Bună seara, Andreea, și bine te-am regăsit. De fapt, bine ne-am regăsit aici în mall. N-am venit singur, dragi spectatori, am venit cu animăluțele noastre de companie, pentru că trebuie să fim în tren, dacă de la București se dă tonul, am să-l dăm și noi de aici din Pitești. Noi dăm ora exactă aici la noi în Pitești, pentru că capitală. Ce capitală, domne? Și provincia se... Ce zici? Cum ai zis? Vrei și tu să vorbești? Hai, nu fi timidă! Deci ești timidă, mamă, ce ai pățit? Așa, dăm și noi ora exactă la noi în oraș. Suntem deja, toată lumea se uită la noi, dar Crinu, am scăpat măcar de o mare povară. Nu aruncă nimeni cu pietre în noi, nu ne fugărește nimeni, drept pentru care... Oamenii sunt foarte receptivi, așa că nu cred că au de ce să arunce cu pietre în noi, pentru că uite și tu ce animăluțe frumoase avem. Animale de companie. Stai că vreau să spun ceva. Mandia, ce vrei să spui? Și Coco. Ia să vedem Coco. Noi, ale noastre chiar sunt de fițe. Deci dacă la București au încercat, da, și Măruț a încercat să iasă cu Coco Chanel-ul lui și cu Curcan și cu mai știu eu ce, la ale noastre sunt chiar de fițe. Da? A mea știți foarte bine că este chiar de duminica trecută, da, eu mi-am achiziționat o mătase japoneză cu carne, cu pielea neagră și cu 5 gheruțe. Așa, și care este într-adevăr foarte frumoasă și așa, ca o mascotă, da? Colegul meu, Crinu, la fel, are o specie foarte frumoasă, cu o coadă foarte frumoasă. Din Japonia, roșu se numește o specie deosebit de rară, deosebit de liniștită și de frumoasă, dragi. Uite unde e Eftimie, de ce ne-a făcut Eftimie, că am înțeles că și-a luat, adică de ce ai lăsat-o să-și ia ce ți-ai luat tu? Păi stai puțin, că eu nu știu că și-a luat ce ți-a. Ba da, eu așa am auzit, că și-a luat exact același... Și sunt băieți, da. A, uite că vine Alina Eftimie, fii atent că vine Eftimie acum. Da, și-a luat exact același model de... Bravo, Eftimie, bravo, Eftimie. Bună. Măi, măi, ca de obicei. Ca de obicei. I pick to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out of control. It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Andreea, dar nu știi ce e la modă mai nou? Ce e, dragă, la noi? Nu e găina la modă? Nu mai e la modă găina, e și găina, dar nu știi ce. Suntem, că e o fiță să ai găină, dar mai nou se poartă caprele și măgarii. Mamăleu, mai să venim cu capră. Dumnezeule, fiți atent, știți ce mi-au spus mie, ce am aflat eu astăzi? Îmi spunea Dragoș, colegul nostru, ce ar fi să apărăm acum. Da? Serios? Îi cerți, mama, îi cerți? Bine. Să apărăm în lesă cu un pește. Nu? Sau cu melcu. Sau vedetele cu... de la Hollywood așa la merg mai nou, cu caprele și cu măgarii. A, ah, și cea mai tare, ce crezi că i-a făcut Victoria Beckham cadou soțului ei de Crăciun? Fii atent ce documentată Eftimie, ia, zi. Normal m-am documentat, Andreea, înainte. Ce? Am zis să încep cu o găinușă, după aia mă vezi cu mine cu o capră. Serios? Da. Doamne, dar la câte capre sunt din mall? Da, ce crezi că i-a făcut cadou? Ce? Se poartă foarte mult porcușorii în miniatură. Ca animal de companie. Vezi, asta i-a făcut Victoria Beckham. Nicoleta, mereu ai dreptate tu. Cu porcușorul vietnamez, ce-ar fi să aducești noi un porcușor vietnamez de vreo 400 de kg în platou?
Cred că n-ar fi extravagant, nu? Ar fi extravagant? Nu știu, eu sunt curioasă, uite, sunt curioasă, sunt niște copilași pe aici, chiar sunt curioasă dacă părinții le-ar lua, exact, le-ar lua un... Sigur. Încă eu. Cum face găina? Știi cum face găina? Așa face? Așa? Ia, uite. Hai să întrebăm. Se pare că copiilor le place. Voi jucați-vă, voi jucați-vă. Eu mă uite, mă duc la mami, voi jucați-vă acolo. Eu mă duc la mami și o întreb dacă mami, unde ești, mami? Ok. Bună seara. Cum vi se... Nu contează. Spuneți-mi ce părere aveți despre noua fiță asta pe care a lansat-o Iulia Albu. Foarte tare. Da, o să ieșim și noi. Da, foarte tare. Foarte tare, nu? Băieți, cum vi se pare noua fiță? Andreea, cum trăiești mai la băieți? Te-ai necat că suntem noi fete sau din cauza sau datorită acestor naripate? Asta este o mătase japoneză. Deci mătase japoneză are pielea neagră. Care pielea neagră. Da, și ale noastre chiar sunt de fiță, nu curcanii lumărului, da? Și ale noastre. Și aici, am frumos care extensii, deci nu are coada aia atât de mare. Așa, deci este un fake, ale noastre nu sunt fake. Este asociale rase foarte rare. Da, iubita. Are emoții. Are emoții, prima e prima dată. Stai, mama. Stai, mă, nu te emoționa. Stai emoționat. Da, o rușie, ba, o... Încet, face și eu. Să știi că... Da, să știi că este foarte utilă. Deci îmbina cu utilă, cu plăcut. Asta face și eu. Mătase japoneză. Și se numește... Ursule carpatine. Crezi că ăsta ar împăca mătasea carpatine cu ursul de... Nu, mătasea japoneză. Am mătasea japoneză. Ursul carpatine. Ursul carpatine. Cum crezi că ăsta? Ați ieșit în oraș cu găină? Mai repede cu copil? Da. Mă întrebam și eu ce fac în mall la ora asta în loc să-mi plimb copil. Ați ieșit mai degrabă la o plimbare cu găinușa pe stradă de copil? În niciun caz. Sau și cu găinușa? Nu, fără. Cam animalul de companie, așa, cam ce ați făcut? Un cățeluș. Gata, uite, eu am găsit ceva, vai, ce frumoase sunt. Bună seara, bună seara. Ce faceți? Noi am ieșit cu animaluțele noastre la plimbare. Și trebuie să ne recomandați ce da. A mea este domnișoară. Deci niște accesorii, ceva, bă, ce să zic. Ia să vedem, da, niște inele. Ia uitați, așa cu roz. Ia să vedem. Ai pentru stai cu al meu, Andreea. Dragă, deci ăsta este de fiță, da? La fix. Să știți că nu avem articole bărbătești. Eu am la mea, un fel,
și niște mânceluțe, ceva interesant. Eu i-am pus așa ceva, însă pentru că este foarte, e ceva sfințit. Este o doamnă, nu? Da, pentru că este o doamnă. Îi oferim perle de cultură. Avem agate. Gusta la vida porque la vida es loca, todo la gente le gusta la noche, sí, la noche sexy, las chicas están calientes, call me, vicepresidente, todo la gente lo sabe, todo la gente lo siente, tu sabor latino, solo con él me siento vivo, vivo me siento cuando estoy contigo, private party en jacuzzi, everybody go crazy, hotel room with champagne, baby you will scream my name. Legislația nu permite, da, nu voi permite nicălui să intrăm în animăluțe de companie, așa că nu vă luați de voi, că s-ar putea, noi am făcut, am început voi, dar să știți că s-ar putea să vă lăsați animăluțele la vârstă, da? Deci nu riscați. Și plus de asta nu trebuie să le punem atât de mult. Plus de asta se stresate. Da, și pentru că sunt stresate, ne luăm la lucrurile de la răbătele de la dumneavoastră și, eu știu, poate reveni cu o nouă fiță, cine știe, da? Poate, cine știe, fiind este cineva cu mă. Da. Facem și cu noi și poate ne plimbăm și mele, Andreea. Da. Cu doi măgari ce o să facem? Sau capra, Evgenie, o să se, da, nu mai spun ce îi spun eu lui Fimiu, de fapt, și mele, pentru că să se supere bărbații. Eu îi spun, mamă, tu trebuie să fii un bărbat, nu mă gândesc. Apropo de măgăruș, noi mergem să ne plimbăm, mergem la o cafea.